fată, bem prima cafeluță, făcută din cerșea. I-a dat unul un leu, i-a luat și un spenez, și bem la greu. Că avem familie săracă, în cinstea la familia mea că e cinstită și săracă. Da, e cinstită și săracă. Acum trebuie să o cred pe cuvânt, pe cuvântul meu de onoare. Are și onoare. De ce te-ai tu de familie? Păi stai, scuzați-mă, nu pot să-ți fac. Nu mai fac. Dacă era familia mea, nu zicea pe omor. Sau nu se uita cu ochi, plin de ură așa. Ca aia e. Toate problemele fată pot fi rezolvate. În primul rând de tine. Știi, primele reguli ale psihologiei. Tu îți poți rezolva problemele. Odată ce problemele s-au ivit în viața ta, elimină cauza! Nu! Cauzele sunt multiple. E un fel de sindrom. Nu e o singură cauză. Ce? Sunt un om important pentru tine? Trebuia să arăți asta. Nu sunt om chiar atât de important pentru tine, pentru că ai pus anumite priorități, da? Deci, draga mea, cum să zic, coabitantă, nu că nu vrei. Care ne-am născut amândoi de uterul mamei. Eu nu pot să zic soră. O soră. Uite, la ce se spune surori? Aia la ce se spune surori? O asistentă medicală înainte vreme se spunea soră medicală. De ce o are fată? Că ești asistentă medicală. Pentru că ea cu bolnavii se comporta ca o soră. Eu pot să zic soră ceva? Deci, sorry. Soră, sorry. Nu e soră. Cel puțin poate pentru mine. Odată ce afirmă ăla, urâtul ăla, care tac, nu e taică mea. Deci eu zic urâtul ăla. De ce zic urât? Că e și urât. Și urăște rău. Cel puțin o persoană. De mai multe ori, nu doar și vreau să spun în aplicare, că te omor, oricum și ochii tăi spun, da, că își iubește fata, mai de torce, de dement la cap. Pentru că și o fată și un băiat, la fel de bun. Mai ales un băiat pentru fată, e foarte bun, mai ales dacă e frate tu. În cazul meu nu se mai spune. E foarte bun. E un ghid pentru iubirea. Și e un bun sfetnic pentru fată. Pentru că tata poate de teleportat pe altă planetă. Poate, în cazul ăla, practic e mai bun la un moment dat, mai ales dacă crește în vârstă și are anumită experiență. Și la un moment dat, tatăl trebuie să se retragă de la conducerii. Că el nu era nicio conducere. Când pula mea a condus el ceva? Pe mine nu m-a condus niciodată. M-a forțat acum și fata să mă conducă pe mine. Niciodată, când am băgat-o eu în seamă, se bagă singur în seamă. La fel ca toți. Nu mă conduce pe mine nimeni pe mine. A conduce pe cineva e să-l iei pe un drum, să-l duce acolo. Nu că du-te acolo, du-te acolo, du-te acolo. Nu, asta e prost el. Că după aia pleacă de acolo. Deci, n-ai făcut nimic. A conduce pe cineva mai ales să mă educa. Nu te-a-l trimite undeva. Sau să realizezi ceva. Nu realizezi nimic. Realizarea este să realizezi ceva aici. Ceea ce e greu. Dacă n-ai nimic aici, n-ai nimic nici aici.